În acest an, zona economică liberă Bălți sărbătorește 14 ani de activitate. Pe durata acestei perioade, administrația ZEL Bălți a reușit să atragă 93 de companii rezidente care au investit în total peste 310 milioane de dolari și au creat peste 10.000 locuri de muncă directe, cu un salariu mediu de aproximativ 11.255 de lei. Rezidenții ZEL Bălți au plătit impozite către bugetul de stat în valoare de 600 de milioane de lei în 2023 și au generat vânzări de producție industrială de aproximativ 8,6 miliarde de lei. Pe durata anilor de activitate ai ZEL Bălți au fost plătite peste 5 miliarde de lei în taxe și impozite, peste 10 miliarde de lei în salarii, iar rezidenții ZEL au achitat în total taxe, impozite și au efectuat achiziții locale de peste 1 miliard de dolari. Companiile rezidente ale ZEL Bălți furnizează 33% din producția industrială orientată spre export a țării și 15% din totalul exporturilor Moldovei. Zona economică liberă Bălți, în avangarda atragerii investițiilor străine în Republica Moldova.